Suntem la Lux Garden, rubrica Sfaturi utile pentru grădina ta. Domnule Văniușu, cum plantăm corect un pom fructifer? Legem corect rădăcina cu multe mărunte, bine formată și sănătoasă. Până la plantare stai 3-4 cm din mărginile ca să înnoim rădăcina, să aibă de ce să prinde. Îl plantăm până la altoiul care este și îl plantăm cu fața la răsărit, pentru ca să ferim de vânturile de la nord să nu se rupă de la altoiul. Groapa să face mai mare cu 10 cm după rădăcina copacului, să afânăm pământul, împlem groapa cu apă, să așeză apa bine în pământ, plantăm, punem țărna, îl călcăm bine ca să nu aibă aer și apă îl udăm copac. Dacă pământul dumneavoastră din grădină este bun, îl plantăm în pământul care îl aveți. Dacă este rău, lutos, pietros, îi adăugăm stratul universal care îi ajută la înrădăcinare mai ușor. Domnule Văniușu, când formăm coroana copacului? Coroana copacului se formează în februarie-martie. Îl formăm în ce fel? Noi avem concurent. Este concurent cu ăsta. Îl tăiem aici și o rămas liber, ca să nu șadă creangă peste creangă. Dacă șade creangă peste creangă, e încurcă una la alta. O leacă îi scoatem din vârfurile le scurtăm și de aici pornește altă creștere și o avem aici, face roada aici, de-am la altă creștere, face roada de-am la anul viitor. La noi, la Lux Garden, avem toată gama de fructiferi, care sunt cireși, mieri, pruni, pieri și sunt la 50 de lei.